Urcă-i-se. Ia lipste. Hoch. Brawo! Acum suci. Casi. Nu cazi, ai grijă. Aiubi. Îți place? Tiza, tiza, tiza. Tiza, sine tata. Aici, tata. Ja, meine Liebe. Tiza, tiza. Mama, Siri să fetiță, da. urcă, Ia zi cum îi zici lui Bia. urcă, urcă. Cum îi zici lui Bia când o vezi? Muțan. Bravo, așa zici. Bravo! La mulți ani. Iubi. Juppie! Curbanul. Ja, liebste, gelb. Eine Rutschbahn. Lot, lot. Ja, da ist rot. Gurgi, Ja, gurgi, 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 gurgi. Iubi. Juppie! Hai să aducem și ursul să-l dai pe topogan, vrei? Ja, liebste. Nu? Bine. Te dai numai tu? Și tu. Ursul. Ja, hoch auf der Rutschbahn. Cade. Cade, Iris, are grijă și nu cade. Iubi. Bravo, iubita! Da, ai grijă tu. A căsut. Ja, Vorsicht. A căsut. Ja, liebste. Juhu! Haha. Iubi. Cade, cade. Urcă, Ce-i cu mine? urcă. Ja, die Mutter ist ja glücklich. Hai. Hai aici. Repede. Hai că te așteaptă mama. Bravo. Hai, încă o dată. Încă o dată. Hai, mama, pune tu sus. Eu o să pun sus? Da. Tată, tată, Se urcă ea. să că ia. Sus, ea. Sărcă ea. Bravo! Încă o dată. Tu ești gândea rogă. Alisiu. Ce s-a întâmplat? A cămărat. A cămărat. A coborât, da. Și acum urcă. Oh, oh. Hoch, ja, liebste, hoch. Juppie! Mă susut au dată. Încă o dată, da. Ja, liebste, noch einmal. Fugă. Mama. Da, iubita. Bravo!